secolului trecut a fost întrebat de cineva care este cel mai cunoscut pasaj din Scriptură, când se folosește sau unde s-a folosit cel mai mult sau cine cunoaște cel mai bine un pasaj din Scriptură, și răspunsul a fost pilda fiului risipitor. Pictorii s-au inspirat din pilda aceasta și foarte mulți au pictat, poate chiar dumneavoastră ați văzut, întoarcerea fiului risipitor. Alții, dragii mei, au inscripționat pe vitralii scena aceasta, întoarcerii fiului risipitor, și pe multe frește, bucăți, dragii mei, de marmură, s-a găsit, dragii mei, pictat și gravat întoarcerea fiului risipitor. Este, de fapt, dragii mei, în această pildă, dragostea lui Dumnezeu față de cei păcătoși. Pilda aceasta cred că o cunoaștem cu toții și cred că poate s-a predicat de multe ori în locul acesta, ați citit-o. E frumoasă și din punct de vedere, dragii mei, al pildei, să o citești și apoi să tragi învățătură, pentru că pilda are menirea, dragii mei, să scoată în evidență un adevăr dumnezeiesc. Și vă rog ca în seara aceasta Duhul lui Dumnezeu să scoată în evidență dragostea lui Dumnezeu față de noi. Dragostea lui Dumnezeu față de cei păcătoși. Și Scriptura ne spune, pe când eram noi încă păcătoși, dragostea lui Dumnezeu s-a manifestat, s-a arătat și Domnul Iisus a murit pentru noi, suntem slăviți să fie El. Amin. Ce descoperim în pilda aceasta? Dacă o privim așa la suprafață, vorba de un tată cu doi fii, unul mai răzvrătit, unul mai rebel, tată dă partea de avere. Tatăl a împărțit-o, a plecat în lume, a risipit-o, apoi a ajuns unde a ajuns, s-a întors acasă și s-a veselit. Și am spune întrebarea, și ce-i cu asta? Care-i învățătura? Ce a avut Domnul Iisus Hristos când a spus această pildă evreilor? Ca noi să înțelegem adevărul din pilda aceasta, trebuie să ne ducem, dragii mei, în primul secol, atunci când Domnul Iisus Hristos a spus pilda aceasta evreilor din vremea aceea. La noi nu ne comunică prea mult. La noi parcă nu ne vorbește așa mult, dar vreau să vă spun ceva. Fiecare zonă, atât din țara noastră sau din lume, are ceva specific. Și Domnul Iisus Hristos a spus pilda aceasta în niște obiceiuri și niște date pe care evreii le trăiau. Numai înțelegând lucrul acesta, dragii mei, putem să desprindem învățăturile pe care Mântuitorul a vrut să le spună prin pilda aceasta. Și la noi în țară avem tot felul de obiceiuri. Și noi avem un proverb, cât e vorbeie, atât de obiceiuri, da? Și fiecare, puteți să vedem că avem în familie un obicei. Vedeți, s-a citit în seara aceasta la o zicăciune, Iisus, după obiceiul său, s-a dus unde? În sinagogă. Mai vrea să mă întreb pe pocăiții din Vișeu, aveți obiceiul acesta să mergi la sinagogă în închinare? Da sau nu? Eu mai vorbesc cu biserica, n-aveți să-i doar un monolog să vorbesc eu și noastră să vedeți. Dacă ne uităm în Faptele Apostolilor, spune că Petru și Ioan mergeau la ceasul rugăciunii. Dumneavoastră iubiți rugăciunea. Îmi place să cred că da. Vedeți, există obiceiuri bune. Există obiceiuri pe care trebuie să le practicăm. Aveți obiceiul de a citi Scriptura. Aveți obiceiul, spune așa, de a vă ruga. Domnul Iisus, după o zi de predicare, spune că se retrăgea undeva Sfântul la munte și se ruga. Sunt obiceiuri bune. Și, dragii mei, și la evrei erau, dragii mei, niște obiceiuri, dragii mei, și ele erau socotite sacre, sfânte. Nu făceau rabat de la ele. În primul verset, dragii mei, pe care îl știți, spune că un tată avea doi fii, cel mai tânăr a zis tatălui său, tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Ne oprim aici. Pentru noi nu înseamnă mult lucrul acesta, însă pentru evrei, în care era un obicei, dragii mei, că moștenirea venea de drept, dragii mei, după moartea tatălui. În dorința acestui tânăr suna cam așa: tată, te vreau mormânt. Tată, ca să pot să iau moștenirea, tu trebuie să mori. Și eu, ca tânăr, doresc și vreau să te văd mort. Cam așa suna dorința acestui tânăr. Când Domnul Iisus a spus pilda aceasta, pe evrei a șocat.
La ei nu s-a întâmplat niciodată ca un tânăr să ceară averea, moștenirea, înainte ca tatăl să moară de moarte normală sau obișnuită, să spunem așa. Pentru evrei, când a spus Mântuitorul prin aceasta, pur și simplu i-a șocat. Și în mintea lor a spus, e imposibil. Deci să vedem, dragii mei, un lucru. Partea ultima versetului, și tatăl le-a împărțit averea. Există, dragii mei, un document vechi pe nume Midrash, în care, dragii mei, sunt cele mai vechi documente ale evreilor, ale timpului, în care vorbește, dragii mei, că foarte puține cazuri au fost la evrei ca un tânăr să ceară moștenirea înainte de decesul tatălui. De fapt, el când a spus tatăl dă partea de vreme, era cea mai mare insultă la adresa tatălui. Se spune că dacă un tânăr ar fi îndrăznit să ceară lucrul acesta, comunitatea din zona respectivă era gata să-l ucidă cu pietre. În sensul acesta vrea să înțelegem noi pilda pe care Mântuitorul a spus-o. Și totuși, Domnul Iisus a spus-o și pe evreii a șocat pentru că spuneau, uite, domnule, așa ceva e imposibil la noi. Și cu toate acestea, Mântuitorul ne spune direct aceasta. Vedeți un lucru, tatăl nu reacționează. Nici măcar nu-l mustră. Și spune Scriptura, și tatăl le-a împărțit averea. Imaginați-vă, și mă bucur că sunt și copii și tineri în seara asta, să te vezi cu cecul, să te vezi cu contul asigurat sau bani cash, mărci, dolari sau altceva. Și imaginați-vă cum gândește un tânăr. Lumea este la picioarele mele. Ce-și doresc tinerii astăzi? Bani, mașină, distracție. Și era momentul, dragii mei, să trăiască clipa. Ați auzit, tineri, expresia aceasta, trăiește clipa. Și a venit momentul, dragii mei, în viața lui, cu bani, cu moștenirea împărțită, și a zis, acum e momentul. Există o perioadă în viața tinerilor în care starea asta de rebeliune, eu știu că aici toți sunt cumiți, tinerii dumneavoastră, toți sunt buni, toți sunt ascultători, eu vorbesc numai de tineri din zona noastră, știu că aici nu sunt. Zâmbetul meu să-mi spune ceva. Dragii mei, așa este tot. Vreau să spun ceva, și eu când am fost ca voi, am crescut în familie de pocăiți, eram pocăiți la părinți, tata diaconul bisericii, cântam și eu, am început la mandolină, că am cântat la chitară, așa că mă bucur de Domnul să binecuvinteze, de Dumnezeu nu disprețuiesc începuturile slave. Toți suntem la începători, să știi. Domnul să-ți dea putere și să vă rugați la mine pentru cei care fac lucrare în biserică. Dar pe măsură ce am crescut, a venit diavolul care e sămânța lui. Și am spus, de-abia aștept să plec de acasă. Asta vă vreau să vă vorbim de asta vreodată? Și voi? M-am săturat de tata, de mama, m-am săturat de biserică, m-am săturat de rugăciune, vreau să-mi trăiesc viața. Și tânărul acesta, dragii mei, cu bani în buzunar, își spune Scriptura că a zis, lumea este la picioarele mele. Astăzi tinerii dorește o mașină cea mai tare din parcare, dar cu cât mai mult ai putere și apoi apasă pe accelerație, numai că de multe ori nu mai ajung la destinație. Și în slujirea pe care o fac de atâția ani, am înmormântat, dragii mei, parcă în ultima vreme numai tineri sub 30 de ani. De ce? Pentru că au crezut că lumea le este la picioarele lor. Odată, la terminalul unei evangelizări, era un tânăr așa îmbrăcat într-o ținută de motociclist. Îl aștepta motocicleta afară și când a dat pastorul mâna cu el, a zis, pastore, câți kilometri sunt până în iad? Nu știu. El a plecat, a pornit motocicleta, s-a dus cu viteza care vă închipuiți dumneavoastră și pastorul a dat mâna cu biserica și s-a urcat în mașină și mergând pe autostradă, doar la 10 km, girofarul, poliția, salvarea, pompierii și s-a oprit, s-a dus să vadă cine este. Și cine credeți că era sub un tir? Tânărul care a întrebat, câți kilometri sunt până la iad? S-a dus acolo, a văzut și cu ultimă suflare și-a zis, pastore, s-a încheiat.
păstorul s-a întors înapoi să vadă câți kilometri și apoi a spus 10 kilometri a fost pentru tine. Tu știi câți kilometri mai ai până într-o parte sau alta? Tânărul acesta, din pielea aceasta, a zis, lumea este la picioarele mele. Numai că au zis, și mai era încă un obicei la evrei, chiar dacă s-ar fi întâmplat să se împartă averea, moștenirea, în cazul că tata suferea un accident sau avea o boală care era iminentă, premergătoare morții, dar nu aveau dreptul să cheltuiască moștenirea decât după decesul tatălui. Deci chiar în circunstanțe, dragii mei, extreme și dacă împărțit averea, el nu avea voie să o cheltuiască decât după decesul părintelui și în cazul de fața tatălui. El calcă în acesta două principii. În primul rând vrea tata să fie mort și apoi a cheltuit-o, dragii mei, înainte de decesul tatălui. Și spune Scriptura, dragii mei, că a mers într-o țară îndepărtată. La evrei, dragii mei, când vorbeam de țară îndepărtată, era la neamuri. Știți cum ne considerau evrei neamurile? Necurate, spurcate. Și găsim asta, dragii mei, chiar în Noul Testament, când Petru este chemat să meargă la Corneliu, primul convertit, să spun, dintre neamuri, Domnul Iisus a trebuit să aibă acea revelație în acea față de masă și spune, erau tot felul de dobitoare și necurate și Dumnezeu îi spune, Petre, tai și mănâncă. Și pentru ce spune? Doamne, eu niciodată n-am mâncat din lucruri necurate, din animale necurate. Știi ce spune Dumnezeu, Petre? Ce-am curățat eu, să nu numesc burcat. Evreii, dragii mei, erau pământeniți, toate neamurile, toate națiunile socoteau spurcate, necurate. Și vă rog să observați aici, nu după multe zile, fiul cel tânăr a scris totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. Am reținut un vers de la tinerii care au cântat aici, nu te juca cu viața ta. Bine au reținut. Așa ați cântat. Haideți spuneți, da sau nu? Așa, mulțumesc. Nu te juca cu viața ta. E posibil să te joci cu propria viață? Vreau să observați, tânărul acesta s-a jucat cu viața. Tânărul a crezut că totul este optimist, totul este extraordinar. Dar vreau să observați, spune că a dus o viață destrăbălată. Și-a cheltuit averea într-un mod păcătos. Și Scriptura ne spune că după ce a cheltuit totul, știți cât timp ai prieteni? Cât ai bani? Cât ai poziție? După ce ai pierdut toate de astea, nu mai ai nici prieteni. Deși în Proverbe avem un alt verset frumos, prietenul adevărat iubește, oricând și în nenorocire ajunge ca un frate. Numai tânărul acesta experimentează, dragii mei, cea mai dureroasă experiență, să spun așa. Atunci când are bani, are prieteni, atunci când are bani, are distracții, când nu mai are bani, nu mai are nici prieteni și nu mai are nici... Toți l-au părăsit. Ai experimentat vreodată în viața ta vreo situație de felul ăsta? Atunci când ai crezut că ești cineva, atunci când ai crezut că totul îți aparține și dintr-o dată s-a întâmplat ceva. Mă rog în seara aceasta ca Duhul Sfânt să le cerceteze pe fiecare. Nu-ți risipi viața în plăcere. Ioan spune așa, nu iubiți lumea și nici lucrurile din lume. Așa că sunt tentante. Lumea e tentantă, să știți. Și pentru filmul acesta a fost extraordinar, s-a dus într-o țară depărtată. Era tentantă lumea. Și dragii mei, găsim chiar în prima carte, Geneza, era tentant, dragii mei, pomul pe care Dumnezeu a spus să nu mâncați din pomul oprit, așa-i? Știți ce spune Scriptura despre Eva? Au văzut că pomul cum este? Plăcut la privit, dragii mei. Așa vine păcatul, dragii mei, prin privire. Știți ce se spune despre Acan când era în toiul luptei, că atunci când a intrat în Canaan, în Ierihon? A văzut în toiul luptei o manta. A văzut, dragii mei, bani și ochii lui imediat s-au asfințit asupra lucrurilor. Știți ce spune Scriptura? Date spre nimicire. Așa era porunca. Să nu luați nimic din lucrurile date spre nimicire. Mai vă rog să observați, și aici vorbesc bisericii și celor mântuiți, băgați de seamă. Diavolul are atâția momeri, dragii mei, care ni le aruncă sub ochi. Are atâtea mreje pe care le aruncă, dragii mei, ca să înșele, dacă e cu putință, spre o parte pe cine?
pe cei aleși. Să fim foarte atenți, frați și surori în Hristos.